Cel mai, să spunem, comun, cel mai frumos, cel mai împlinit spiritual m-a simțit la această editură pentru că nu am fost primit și apoi lăsat, ci din potrivă, Nadia Fărcaș m-a luat în brațe și m-a dus mai departe. Împreună, bineînțeles, cu colegii prinse de editură și cu poetul Victor Constantin Mănuțoiu aici de față. Am vrut să subliniez lucrul acesta, că este foarte important, pentru că nu întâmplător la acești 12 ani observ că este sala plină. Sunt oameni care simt această bucurie și acest mesaj care îl face Nadia Fărcaș din editura Ecotransudan. Și ceea ce vreau să mai spun, sufletul acestei edituri, Nadia Fărcaș, este, lângă un bun manager, un bun editor, este un om de suflet. Un om distins, un om frumos, o femeie frumoasă, care reușește să intre în comuniune cu autorii pe care editează, ceea ce este un lucru extraordinar și cred că este cel mai important lucru. Nadia Fărcaș este și o poetă sensibilă și valoroasă. Ea nu-i place să vorbească mult despre ea, dar este și am citit multe poezii ale Nadiei Fărcaș și este o poezie, pentru că și poate ar trebui să pună și mai mult accent pe acest lucru, că, ca și poetă. Și este foarte important să subliniem și lucrul acesta. Eu aș avea foarte multe lucruri de spus. Vreau să mă refer și la această antologie, care mi se pare o Michelaneus, ecouri feminine, dar feministe, este un dar al editurii Ecouri Transilvan, autoare, cele 53 de autoare, care își pun, reverberează memoriile, gândurile, poeziile. Este un Michelane care arată că literatura română, atât autoarele, femeile din literatura română au continuitate și au o foarte mare valoare și semnificație în istoria literaturii noastre românești. De asemenea, vreau să mai spun că la jubileu, la 50 de ani, să fiu tot aici, să sărbătorim editura Ecouri Transilvan, să sărbătorim pe Nadia Fărcaș, această fată din Sălaj, din frumoasa localitate Zimbor, care așa și cum spune în carte, și pe mine m-a emoționat, extraordinar, că se trage dintr-o familie modestă, dar foarte bogată sufletește. Ce putem mai mult de esența acestei, să fii bogat sufletește, într-o lume în care toată lumea ta să fie bogată în material, bogată în bani, Nadia Fărcaș a învățat esența vieții și esența, până la urmă, a ceea ce este important în viața noastră, să fii bogat sufletește. Cred că este, nu vreau să spun cuvântul ăsta, testament, este mesajul editurii Ecouri Transilvan. Nadia Fărcaș, îți mulțumesc și te felicit pentru ceea ce realizezi și ceea ce faci cu editura și cu, și vreau să spun, a publicat o carte de un volum de versuri Solitudine la Ecouri Transilvan, urmează cu o prefață de Victor Constantin Mărățoiu, așa o provocare, un volum de haiku, sper să fie reușit, n-am mai scris haiku, sper să fie interesat și puteți și atunci invitații mei la lansarea de carte. Vă mulțumesc și vă felicit! Mulțumesc pentru tine! Întotdeauna am iubit lucrurile mărunte,